Primește, Doamne, și în această seară puțina mea rugăciune și ascultă-mi inima, cea prin care curg izvoarele iubirii tale. Treci cu vederea nesocotelile mele, cele din această zi și cele din toată viața mea, și mântuiește-mă de toate nesimțirile și slăbiciunile mele. Dăruiește-mi curăția Duhului Tău cel Sfânt și viețuire întreg înțeleaptă, năravuri pricepute și sfântă statornicie, căci vreau să fiu locaș al dumnezeirii tale și veșnicia să o petrec în apropierea ta și cu suflet nesățios să pot cânta cu bucurie spre slava, cinstea și marea ta cuviință. Amin. Ajută-mi, Doamne, să pot trăi și în această seară în cuvântul Tău și să împlinesc doar ce e bine primit înaintea Ta. Îți mulțumesc că m-ai vegheat astăzi și că m-ai ferit de cel mai amar păcat, păcatul deznădejdii. Îți mulțumesc că mi-ai dăruit dulcea comoară a credinței și că m-ai făcut să cred în binefacerile tale. Cât de bun ești tu, Doamne, cu mine și cât de multe sunt minunile pe care le așterni în calea mea. Întărește-mă, Doamne, și ocrotește-mă ca să pot să-ți răsplătesc marea milă și bunătate. Cercetează adâncul sufletului meu și vindecă-mi toate cele nevindecate. În numele celui de viață dătător, Tată Ceresc, Duh Sfânt întrupat și Fiu fără de păcat. Amin.